mai susținut să fiu cât de obosit, cât de trist. Când da. Te văd pe când pe acolo așa, ca un pitic. Vă ne vigorează, profesor. Da, da, e neată de fi. Ei bine, punem la vreau, te rog, Cristina. Ascultați el să-mi spuneți. Fie și iau la albinica, să-ți spun acum. Da, corect, corect. Avem așa, plantezi 23 de lăsaturi de vază, 28 de lăsaturi de roșii și lăsaturi de vinete. Dacă lăsaturile de vinete erau... Ok. Plantezi 23 lăsaturi vază. Deci 23 lăsaturi vază. Puneți vâna, care și vinete. Vază, da? Da. 28 de răsaduri roșii. Răsaduri roșii. Și răsaduri vinete, să nu întrebări, nu știu câte sunt. Da? Și câte ori fi vinete? Răsaduri vinete. Ne mai spune așa. Dacă răsadurile de vinete erau cu 6 mai puține decât suma celorlalte, află câte răsaduri de vinete am plantat. Dacă răsadurile de vinete erau cu 6 mai puține decât suma celorlalte, aflați câte răsaduri de vinete am plantat. Deci răsadurile de vinete erau cu 6 mai puține decât suma celorlalte. Două. Cum se numește? Răsadurile de vinete. Uite, cele cu semnul întrebării. Deci asta cu semnul întrebării, nu le știi. Ce știm? Că ele sunt cu 6 mai puțin decât cele două la un loc. Poftim. Adică 323 cu 28 minus 6. Deci răsaturile de vinete, răsaturile de vinete, egal cu 23 plus 28 minus 6. Da? Perfect. Și egal mai departe. Te rog să... Îți comprezi? Da. Acum facem o zichiare. Hai, te rog să mă arăt scrie. Puteți calcula? Nu. Nu, nu trebuie să mă arăt. Dar de ce că sunteți obosit? Da. Trebuie să spun că adevărat sunt obosit. Trebuie să spuneți după, să-mi spuneți ce problemă ta de ieri. Vă spun. Dar mai puneți acum în fața camerei și mă ia la întrebări. Hai, te rog. 51. Cât? 51. 51 minus 6, nu? Da. 51. Minus 6 și egal cu? 45. 45. Ai fi mai putut să faci și într-un alt mod? Da. Adică? 28 minus 6 plus 23. Deci care 28 minus 6 și face cât? 22, nu? Da, 22. Și cu 23? 45. Vezi? Eu aș făcut așa, adică 23 și 28 fac 51 și plus să scad. Scădeam dintr-unul din ele. Cel mai comod mi-era să scad din 28 pe 6. Aici te orientezi totdeauna. Ești tu cu șmecherii tale. Deci... Ne-am putut așa, ca să fie clar. Da. Tot atât de clar era și dacă tu spuneam că este egal cu 23 plus 22, care rezultat au o scădere. Și se fac tot 4. Și ce deci rezultat cum se modifică asta, vreau să spun. Păi dacă nu ai schimbat niciun termen. Dacă te gândești bine. Păi, n-am schimbat nimic. În ordinea care nu m-am operat cum mi-am convenit mai bine. Deci nu am schimbat pozițiile, da? Da. Care era cu plus, era cu plus, care era cu minus, era cu minus. Deci, asta era un rămas pe pozițiile lor, dar eu m-am hotărât să fac scăderea. Mi-a dat, după mod, 22 și cu 23, 23, 23, egal cu 45. Credeam și o problemă repede. Deci, Ana are cu 4 ani mai puțin. Mai puțin decât Victor. Da, Ana cu 4 ani mai puțin decât Victor. Și cu 2 și cu 2 mai mult decât Ionuț. Aș fi Ionuț cel mai mare. Nu știu, eu nu știu. Nu, Victor. Victor. Victor e cel mai mare? Nu,
că continui de acolo, continui de la Victor. Da, problema e toate. Ana are cu 4 ani mai puțin decât Victor și cu 2 ani mai mult decât Ionuț. Da? Și cu 2 ani mai mult decât Ionuț. Împreună, au, ia să facem noi un calcul, deci, douăzeci și patru de ani. Câți ani au fiecare? Deci, surplus
Isusul este aici. Doi. Doi. Este și aici. Doi. Că, da? Deci, doi aici este. Dacă vrem să-l adunăm la nivelul lui Ionuț. Doi și Ionuț zice. Uite, doi este aici, da? Mai este și aici doi. Doi și cu doi. Doi și cu doi face patru și cu patru, opt. Opt. Ai zis patru, opt, mai mori, mi s-o părut bine. Am spus 10. 10 ai spus? Dar da, pentru că 2 și cu 4 dă 6 și 2 și cu 2. Dar 2 ăsta, 2 ăsta am pus aici am și când am tras așa, aici este 2 cu adevărat. A, 8. Deci 2 aici, 2 de aici de jos, 8. 4 și cu 4 face 8. 8. Deci surplusul, da. Păi aducem totul la nivelul cel mai mic. Foarte tare problema. Deci, să păstrăm șmecherea asta ca să nu... Adică deci, spune pe caiet. Da, poți să spui așa pe caiet. Suntem foarte atenți la cel mai mic. Și aducem totul la nivelul celui mai mic. Adică trebuie să nu trebuie. Deci, aducem totul la nivelul celui mai mic. Adică scriu? Nu scrie. Nu trebuie. Șmecheria s-o ține în minte. Dar ai să pe... E film, nu? Și tot să vă citești, o să vă plăci filmul cum văd prietenii noștri și atunci totul este perfect. Deci asta e cea mai tare șmecherie. Când se tot compară, primul lucru trebuie să-l vedem care e cel mai mic și după să vedem surplusul la ceilalți, ca în final să sesizăm surplusul și să aducem pe toți la nivelul celui mai mic. Și acum pe 16, trebuie să-l despărțim în 3. Asta e șmecherea, când am dat bine. Știți deci, de ce? Deci 20, da, 23. 12, nu 12. 23, lasă-mă, lasă-mă, lasă-mă așa. 23. Și acum trebuie să modificăm. Nu-i nimic. Este de a fi bine. Tu ai zis că era 24. Era 16. E 15. Și 15 acum? Să-l împărțim în 3. Și trebuia să dați 12. Ia, dar 15 îl poți spune? Să poți în 3? Sim. E poți egal? Te gândești? Ba da. Cum? Cinci. Asta cum? 5. Care are 5 ani. Deci, e ce are 5 ani, practic? Ianuț. Exact. 5 ani. Câți ani are Ana? De tot să scrie Ianuț, 5 ani. Așa. Ionuț, scrie. Ionuț, 5 ani. Egal 5 ani. Ana, egal câți ani are Ana? Ana, asta din mijloc. Ana are. Șapte ani, corect. 7 ani. Și Victor? Victor este mai mare. Adică? Am spus corect. Așa, câți ani are? Adică... 11 ani. Hai să facem proba. Să adunăm pe toți la un loc. Să vedem dacă de suma a făcut o seamă bună sau nu. Păi nu știu să le dacă am greșit. Dar ce facem de aici deja? Hai să facem. 5 plus 7 plus 11. E bine? Da. 23 ani. Corect. Mai vedem o dată când face da. Programa. Deci a spus așa. Ana are 4... Să-i găs fac aici, Ion. Hai să faci. Mă zbunești pe care țin. Bine, mă. Da, de corect. Bun. Deci vrea cum a format. Ana cu 4 ori mai mult decât Victor. Și tot ea, cu 2 mai puțin decât Ionuț. Mai mult. Cu 2 mai mult decât Ionuț. Întrebarea era să se sesizăm că Ionuț e cel mai mic. Și atunci îl figurăm Ionuț, primul,
La Ana punem încă 2 în puntat. La Victor punem de la Ana încă 4. Și atunci vedem surplusul și cu grijă analizăm și vedem exact cum trebuie să scadem. Mai facem o cone. Viorel plus Nina plus Gelu plus Victor au împreună 2 problema asta. Luăm și noi niște numere. Ai o întrebare? După Victor? După Victor? Deci... După Victor. Deci, Victoria, Nina, Gelu și Victor au împreună... Ce am putea scriu Gelu. Gelu, da. Au împreună... Stai că trebuie să fac ceva. Cu gâmare trebuie să scrii Gelu. Cu gâmare? Da, am scris cu gâmare. Nu se poate, nu se poate. Eu am scris cu gâmare, vezi? Că se filmează la mine. Asta e motivul, ca să te și îți viam și cu gâmare. Dar voi scrieți cu litere de tipare, scrie cu litere de mână și mai complicat. Am scris și eu ca tine cu litere de mână. Mai puțin. Te rog, hai să compunem problema noi acum. Să vezi? Nu ne vede nimeni, nu o să știe nimic. Mai repede. Eu iau lui Viorel 7 ani, lui Nina 5, lui Gelu 3, lui Victor 1. Și cât fac împreună? Hai să vedem. Dar ce voi puteți calcula? Nu, băi, ajută-mă și tu, n-ai, mă lași, mă. Ușor. Adunați Victor la problema de sus, Victor cu Ionuț, la problema de deasupra. Deci, 1 și cu 3, hai, ce să facem? Nu, profesor, da. Adunați Victor la aia de sus cu Ionuț, ca să fie mai ușor. Mă, lasă-mă, la mine ai ia ceva. Nu ia ceva deloc. Bine, mă, 7 și cu 5, 12. 7 și cu 3 plus 1 dă 11. Și cu Ionuț dă 16, gata. Da, ai făcut. E bine. Deci am împreună 16 ani. Gata, scris până. Vârstele lor sunt numere impare consecutive. Adică 5, 7, 9... Nu știu, ei nu știu. Da? Bata, știu toată lumea. Deci, atenție! Vârstele lor sunt numere impare consecutive. Eu, profesor, vă spun ceva singur. În caiet, se nu? Da. Vârstele lor sunt numere impare consecutive. Iar... Nina și cu Gelu au împreună cât Viorel și Victor. Deci sunt numere impare consecutive. Câte ține drum spre? Deci au împreună 16 ani. Vârstele lor sunt numere impare consecutive. Consecutive. 3, 5, 7, 9, gata. 3, 5, 7, 9, 11, 13, da. Sunt numere impare consecutive. Iar Viorel plus Victor, Viorel plus Victor egal cu Gelu plus Nina. Gelu plus Nina. Ce vârste au copiii? Ce vârste au copiii? Dar cum a scris acolo, la sunt? Vârstele lor sunt numere impare
sunt, numere impare, consecutive. Viorel și Victor, mai dau informații. Vârsta lui Viorel plus a lui Victor egal cu gelul plus Nina. Ce vârstă au copiii? Ce vârstă? Victor plus Viorel. Viorel. Victor plus Victor. Viorel plus Victor. A scris invers. N-are importanță că toate trebuie. Adunare e comutativă. Deci Viorel plus Victor au gelul plus Nina. Gelul plus Nina. Acolo. Eu acolo. Așa este, ce stai? Vă scriu corect tot ce fac aici. Ioi. Păi da, mă. I-A-Z. Prima lucrurile aici și la mea aici. La matematică, poate să scrii cifrele frumos. Lasă-mă. Ori să fac treaba treaba, tot ce fac aici. Ori mă las de meserii, da? Nu, de treaba să scrii, domn profesor. Și el acum m-a dat seama că este în fiecare literă zlopiată. Iar Viorel și Victor au pe Gelu și Nina. Ce vârstă au fiecare? Viorel cât are? Viorel egal cu cine? Victor egal cu cine? Gelu egal cu cine? Și Nina egal cu cine? Trebuie să avem vârstele fiecăruia dintre ei. Pare și consecutive. Adică 3, 5, 7, 9. Dar nu ne oprim. Gata. Câți 4, nu? 3, 5, 7 și 9. Să ne adunăm. Ia să vedem. Dar cât e rezultatul total? Păi uite, scrii 16. Uitam să calculez eu. Ia calculez-o tot azi. 3, 5... E devenit generozitate. Până acum se va cum zice. Da. A să scriu mai mult. Da, așa. 3 plus 5. Da. 3, 5, 7. 3 plus 5 plus 7 plus 9. Egal. 16 ani împreună. Nu. Nu e bun. Nu e bun. 3 plus 5 plus 7 plus 9 face cât? Ia să vedem. Cât a dat peste. Și de acolo 5 cu 7? 12. 12 și nu mai este același lucru.
Deci eu zic să mai gândești. Gata. Gata. 5 plus 7. 5 plus 7, da. Viorel și cu Victor. Da. Și Gelu și cu Nina, 4. Păi trebuie să fie gata. Și 4 egal cu 12. Uite, 4 plus 12 cât face? 4 egal cu 12. Trebuie să fie egalitate. Asta e important. Deci trebuie așa fel încât să dea egalitate. Rău. Pe bun. Rău, dar profesor. E rău, da? Rău, foarte rău. Pe acum acum pe bun. Deci, ăștia fac să le grupeze așa fel încât să dea același rezultat, că studenta și pe mâncă. Uite, atent că se poate. Uite, atent. 1, 3, 5, 7. 1, 3, 5, 7. Cum se le iei? Cine? 1 cu cine să le iei în echipă? Cu 5. Cu 5. 1 și cu 5 cât face? 6. Și 3 și cu 7? 10. Nu mai e bun. Altă variantă. 5 cu 7 într-un caz. 5 cu 7 în mod, cât 1 și cu 3, da. 5 cu 3 am făcut? Nu știu. Să mergem. 5 cu 3, 8. Și 1 cu 7, 8. Păi asta e foarte bine. Foarte bine. Deci, într-o parte trebuie să fii 5 și 3. Păi nu poți să-l pui la oricine. 5 și 3, da? Da. Iarăși trebuie o poveste. Atunci mai fac precizarea că... Ai mai avem un minut. Un minut. Dar mai trebuie o informație. Mai trebuie o informație. Că dacă nu mai dau o informație, el are dreptate aici. Da, 35. Pe 35 nu știi cum se știți. Trebuie și 1 și 7 din face nu știu. Da. Ei, mai dau informația asta. Nu, e cel mai mic. Gelul este cel mai mic. Așteptați să scriu. Gelul este cel mai mic dintre copii. Păi așa spune, doamnă, să o scriem tot pe care trebuie mai departe. Deci la profunda este. Deja doamnă. Dar... Gelul este cel mai mic. Deci cât e gelul? 7 ani. Deci, gelul este 1. Da. Și obligator la mine trebuie să-i pune 7. Păi acum, la oricine o să pui? Acum, nu? Da. Gelul e cel mai mic și 1 și cu 7 fac cât 3 și cu 5. Da. 8 egal cu 8, atâta e varianta. Acum mai trebuie încă o informație între Viorel și Victor. Dar de ce? Mai sunt două numere. Păi da. Adică 35, dar eu aici 35 vă spun aici, și 5 din față, sau aici, deci 5 aici și 3 aici. Și atunci, ca să fie soluție unică, mai trebuie să mai adăugăm o informație. Viorel este mai mic decât Victor. Viorel este mai mic decât Victor. Cât e Viorel? Iar scrie. Deci, ce e? Scrie. Bună povestea asta cu scrisul. Viorel e mai mic decât Victor. Gata. Și în condițiile astea, care e vârsta lui Viorel și care e lui Victor? Viorel, 3. Așa. Victor. Victor, 5. Da. Gelu. Gelu, 1. Da. Nina, 7. Și Nina, 7. I-am făcut segmente și am pus, în loc să mai... În loc am făcut segmente aici și decât să mai scriu. Bun. Ai pus o săgeată acolo și asta înseamnă că ai spus vârsta fiecare. Haideți să recunoaștem că a avut două probleme foarte frumoase. Da. Și asta de aici la început. Și cu un minut. Da. Faceți sinteza? Da, să faceți sinteza, pe care ne-am intrat numai la cealaltă, da? Sinteza. N-am găsit cum să-i trage sinteză. Eu m-am gândit de știe. Ce-am făcut aici la probleme? Trei probleme sunt făcute aici, nu? Cu două! Aici, prima problemă, aceea care a spus că răsatul de pe vine... Da, trei, da. Da. Deci, problema 1, aici problema 2 și aici problema 3. Eu nu știu care probleme am. Problema 1 o descând cu acasă de scopere. Am găsit-o. Răsatul meu este aceea, da? Am găsit-o. Problema...
ordine cu adunări și scăderi. Probleme cu adunări și scăderi. Asta e. Viitorul și o să mai vedem noi și mai spunem acolo. Problema a fost foarte interesant. Metoda figurativă. Metoda figurativă. Da, metoda figurativă, pe exemplu. Și te-aș ruga ca să faci următoarea împărțire. Împărțire? Adică cu ori? Nu, împărțire, am uitat asta chiar. Vreau să faci din 999 împărțit la 9. De unde ați făcut? Sinteza. Sinteza la aici. Sinteza la aici. Problema cu abonări și scădere și dezvolt la figurativul, segment. Deci... La revedere! Să nu uitați la cine să vă abonați la Promo Online. La revedere! Și să scrieți la toți prietenii. La revedere! La revedere!